Biserica dintre blocuri de pe Bulevardul Nicolae Bălcescu face din nou obiectul unor sesizări adresate de locatarii imobilelor din vecinătate către edilii buzoieni. Aceștia atrag atenția celor care se ocupă de administrarea orașului că gardul încropit din panouri metalice, care delimitează curtea bisericii, poate fi un potențial pericol atunci când vântul se intensifică. Panourile legate între ele cu sârmă se pot prăbuși și pot accidenta pe cineva, ori pot avaria mașinile din parcare. Din păcate, acolo nu a fost făcută nici recepția finală pentru clădirea lăcașului de cult. Încă mai sunt lucrări de executat, astfel încât acel gard este considerat ca împrejmuire a organizării de șantier. Noi am încercat de fiecare dată să-i sprijinim în sensul de a repara acel gard, ba chiar în urmă cu un an el a fost și vopsit pe cheltuiala primăriei municipiului Buzău, astfel încât să încercăm să dăm un aspect cât mai plăcut al acelui șantier. Într-adevăr, înconjurată de gardul de tablă, Biserica Sfântul Spiridon este inestetică, mai ales că este situată pe un bulevard de promenadă, peste drum de Consiliul Județean. Probabil în perioada imediat următoare vom purta discuții cu părintele paroh, întrucât acesta solicită amenajarea unui gard împrejmuitor, un gard construcție definitivă. Din păcate, în urma ședințelor cu reprezentanții Comisiei de Urbanism, aceștia au ajuns la concluzia că nu se impune un gard construcție definitivă acolo, pentru că vorbim de o zonă de promenadă, o zonă de agrement pentru buzoieni. Municipalitatea intenționează să obțină acordul părintelui paroh pentru desființarea definitivă a împrejmuirii din jurul bisericii. O soluție ar putea fi plantarea unui gard viu în locul celui de tablă, dar se consideră că arhitectura bisericii ar putea fi pusă mai bine în valoare dacă aceasta ar fi înconjurată doar de spații verzi și de flori, după modelul Bisericii Sfinții Îngeri.